Bun găsit, dragi prieteni! Bine ați revenit la Vatra satului Făgărășan. Alături de mine astăzi, părintele Alexandru Mihail Niță. Bine ați venit la noi în emisiune! Bine v-am regăsit! Mulțumim pentru că ați acceptat invitația de a fi alături de noi astăzi. Cu bucurie! Despre părintele Mihail Niță vreau să spun câteva cuvinte. Este născut la București în 1942. Urmează conservatorul de muzică Ciprian Porumbescu, specialitatea vioară. În anul 2001 alege calea monahală și ajunge monah în muntele Athos. O cale grea, sfințită, plăcută lui Dumnezeu. În 2008 revine în țară și slujește ca monah la mănăstirea Brâncoveanu. Pentru că ne aflăm la începutul anului bisericesc, respectiv suntem în data de 1 septembrie 2020, vreau să vă întreb, părinte, pentru început, de ce anul bisericesc începe la 1 septembrie și nu pe 1 ianuarie, cum începem și noi anul nou? Este o întrebare foarte bună, dar înainte de a da răspunsul la această întrebare, e bine să ne ducem în profunzimea istoriei, anume la facere, la geneza întregului sistem solar și al Pământului nostru, așa cum este descrisă în facere. Și zisa Dumnezeu să fie luminători pe tăria cerului, ca să lumineze pe pământ, să despartă ziua de noapte și să fie semne ca să deosebească anotimpurile, zilele și anii. După aceea continuă. Și a făcut Dumnezeu cei doi luminători mari, luminătorul cel mare pentru cărmuirea zilei, soarele, și luminătorul cel mai mic pentru cărmuirea nopții și stelele, luna. Deci a fost în planul lui Dumnezeu să creeze lumea așa cum o vedem și cum o înțelegem fiecare la nivelul nostru și cum trăim în ea. În legătură cu cealaltă întrebare, de ce începe la 1 septembrie, avem răspunsul de asemenea oficial. Spre deosebire de anul civil care începe pe 1 ianuarie, anul bisericesc începe pe 1 septembrie. Potrivit tradiției moștenită din legea veche, adică din Vechiul Testament, în această zi s-a început creația lumii și în această zi și-a început Mântuitorul activitatea sa publică. La romano-catolici, anul bisericesc începe cu prima duminică din 30 noiembrie, din Advent, deci cu aproximativ 4 săptămâni înainte de Crăciun. Dar și evreii încep anul bisericesc în luna septembrie. O să vedem de ce. Evreii încep calendarul cu luna Tisri, adică cu septembrie. În prima zi din luna septembrie, evreii aveau zi de odihnă și aduceau Domnului arderea de tot. Mai existau și alte motive pentru care evreii sărbau în mod deosebit luna septembrie. În această lună, apele potopului au scăzut, corabia lui Noe s-a oprit pe muntele Ararat, iar Moise a coborât de pe Sinai cu tablele legii și a început construirea cortului Domnului. Deci, iată relația atât de bogată și de veche între cele lăsate de Dumnezeu, așa cum a spus în Geneză, și despre cum poporul ales a hotărât să aibă tot în septembrie, începutul anului bisericesc. Da. Știu că aveți acolo un calendar special. Da. Pe luni. Este un calendar diferit de cel pe care îl avem noi. Calendarul este nimic altceva decât o cronică multimilenară a istoriei omenirii, începând cu egiptenii
și mergând după aceea cu romanii, cu ceilalți până astăzi. Și această cronică arată în esența ei demersul omenirii de la facere către eschaton, către sfârșitul acestei ciclități a popoarelor, a devenirii în acea nouă lege pe care a adus-o Domnul nostru Iisus Hristos, pentru că legea veche era stabilită de Moise din purtarea de grijă a Domnului vechi, al Vechiului Testament, Adonai Sabaot, Iahveh, care i-a dictat cele 10 porunci pe Sinai. Noi le-am preluat, le continuăm, ni le asumăm, dar a venit Domnul nostru Iisus Hristos cu o poruncă nouă. Legea veche spunea ochi pentru ochi, dinte pentru dinte. Legea talionului, a răzbunării. Dar eu vă zic, dacă cineva îți dă o palmă, întorci și obrazul celălalt. Legea veche spunea ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, dar eu vă spun, iubește-L pe Dumnezeu din tot sufletul, din toată ființa ta, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți și iubește vrăjmașul. Iubirea vrăjmașului este legea cea nouă pe care în calendarul acesta pe care l-am în mână și care, după cum se vede aici, fericiți cei prigoniți pentru dreptate, ca lor este împărăția cerurilor. Și este calendar de comemorări al martirilor și mărturisitorilor din temnițele comuniste din România. Și toți, fără nicio excepție, sunt prinși în calendar. Nu sunt toți prinși în calendar. E un calendar, dar toți mărturisesc bucuria pe care au avut-o fiind în temnițele comuniste și cum suferințele lor, martirajul lor, moartea lor a fost sublimată de Dumnezeu prin bucurii pe care noi nu le putem înțelege. De aceea am adus în emisiunea aceasta mărturiile lor. Și îi vedem, avem aici Sfinții Români din închisori. Icoană, dacă puteți să-mi spuneți, pictată? Este o icoană recentă. Cu Maica Domnului? Este Maica Domnului, care are în brațele sale pe acei fericiți care au fost închiși, torturați, biciuiți, uciși, dar care au luat cununa sfinților martiri. Sfinți și ale căror moaște le găsim la Aiud. Și la Aiud. Și la Aiud și nu numai. Și nu numai la Aiud, Dumnezeu le știe. Da, așa este la Aiud. Și această icoană are doar pe unii dintre ei. Aici sunt fotografiile lor în acest calendar și începem cu luna septembrie, unde este părintele Ilarion Felea, care s-a născut în 1903 și a murit în 1961 și care mărturisește despre trăirea lui de acolo. Lacrimile spun în graiul lor tainic cât de mult iubim virtutea și cât de mult urâm păcatul. Pământul își are izvoarele, omul lacrimile. Pentru pământ izvoarele sunt puteri de viață și de rodire, pentru om lacrimile sunt izvoare de înviorare și înviere duhovnicească, de ispășire și sfințire, de mângâiere și fericire cerească. Asta o spune un mărturisitor. Mergem în luna octombrie și-l avem
pe părintele Dumitru Stănilae. Da, și le arăt și eu aici telespectatorilor icoana. Da. Are în mâna stângă filocaliile. Una din filocaliile pe care le-a tradus, aduse de părintele Arsenie Boca din Sfântul Munte Athos, de la Prodromul, da. Și spune părintele Dumitru Stăniloae, pentru că în luna octombrie s-a adus la Domnul, următorul mesaj. Hristos este pentru mine totul. Este modelul de om care a învins suferințele pentru că le-a răbdat și le-a răbdat nu pentru că ar fi fost obligat să le suporte, ci pentru că le-a luat de bună voie ca să le învingă pe cruce pentru noi și ca să ne ajute și nouă să le învingem. Deci, lupta împotriva păcatelor noastre și ale celorlalți, această bucurie pe care au trăit-o ei în închisoare trebuie să fie mărturisită și este mărturisită în acest calendar și vedem mai departe preasfințitul Nicolae Popovici, tot în octombrie, pe ziua de 20, spune: e greu să fii devotat până la moartea lui Hristos, Dumnezeul nostru. E mare lucru și minunat să duci în tine și prin tine și în alții la biruința finală Duhului Hristos împotriva Duhului veacului acestuia, care pe atâți îi amăgește și îi duce la pierzare. Deci, Duhul veacului acestuia. Despre ce Duh este vorba? Scrie și în cartea aceasta. Noua ordine mondială. Duhul acestei noi dezordini mondiale a fost pus în evidență cu binecuvântarea mitropolitului nostru Laurențiu, pe când era episcop la Caransebeș, de către soții Ana și Ene Braniște. Și noua era mondială, noua era mondială nu este nimic altceva decât o altă formă anticreștină care este pusă acum în mișcare nu prin suferințele din temnițele comuniste, nu prin bătăi și prin schingiuiri, ci subtil, la nivelul sufletului și al înțelegerii. Și al minții. Dar și v-aș întreba ceva, pentru că ați vorbit despre suferințele martirilor primite cu bucurie. Am avut ocazia să văd și ce se întâmplă și acum, în momentul ăsta, la noi în țară și în toată lumea, cu boala care ne înconjoară. Dar bolnavii, oamenii care sunt bolnavi de cancere, de boli din astea în faze terminale și sunt foarte speriați de momentul morții. Ce se întâmplă? De ce nu și-au pierdut bucuria? Nouă ni frică să murim. Este o teamă. De ce ne este frică? Vedem moartea ca pe ceva înfricoșător, pentru că suntem păcătoși, nu? Pentru că suntem... Frica de moarte este expresia lipsei iubirii de Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este iubire și El lucrează prin tainele bisericii noastre. Cine își spovedește păcatele cu regularitate? Cine ține posturile din anul bisericesc, că anul bisericesc e împărțit și el în trei zone, triodul, penticostarul și octoihul, despre care putem să vorbim, dar e vast domeniu, are posturile mari, importante. Postul Paștelui, care este cel mai important, al răstignirii și învierii Domnului. După aceea, postul adormirii Maicii Domnului. Aceste două posturi trebuiesc ținute cu strășnicie. După aceea, postul nașterii și postul Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Cine ține aceste posturi cu răbdare, cu smerenie și cu credință, primește răsplata bucuriei. Cine se teme pentru moarte, nu înțelege că moartea nu există.
noi ne naștem de trei ori, noi ortodoxi. O dată din pântecele mamei, a doua oară din Sfântul Botez la câteva săptămâni, la o lună, când Părintele alungă duhurile rele din pruncul nou născut, care nu știe nimic, și îl scufundă în apă, așa cum a fost scufundat în apă și Domnul nostru Iisus Hristos în Iordan, și atunci îi dă și Sfânta Împărtășanie, trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Și atunci vine Îngerul Păzitor, pe care noi îl avem de la nașterea în pruncie, vine Sfântul sau Îngerul al cărui nume îl purtăm și vine și Harul Duhului Sfânt. Și există această protecție care trebuie continuată toată viața. Și pentru că ați spus întrebarea pe care ați spus-o, eu vă spun din experiența mea, nimeni din familia mea nu se spovedea, nu se împărtășea, nu mergea la biserică. Și așa am trăit până aproape de 40 de ani. N-am avut de la cine să învăț. Și mai mult decât atât, la școala unde eram director adjunct în București, predam ateism științific. Fusesem contaminat de educația din vremea aceea din facultate. Dar a venit momentul când Dumnezeu m-a chemat, după cum s-a îndurat de mine, să mă trimit să mă împărtășesc cu fiul meu, Alexandru, care e în Statele Unite acum, și ne-am dus la Biserica Sfântul Silvestru din București, la Părintele Galeriu, de care auzisem, și ne-am dus după amiaza. Nespovedit, mâncasem în ziua aceea, lipsă de... nu fusesem la biserică în viața mea decât la noaptea de înviere. Și Părintele era acolo, trimis tot de Duhul Sfânt. Părinte, eu sunt profesorul Alexandru Oniță și fiul meu Alexandru și plecăm definitiv în Statele Unite. Și am venit să ne împărtășim. S-a uitat la mine, nu mi-a spus nimic, eu eram complet ignorant, nu știam ce asta. S-a uitat la Alexandru și Duhul i-a spus, împărtășește-i. Și ne-a chemat la ușa diaconească și ne-a împărtășit. Așa cum erați? Așa cum eram, în ziua aia, după casă. Dar Duhul ne cheamă și pe, așa cum a chemat și pe mine și pe Alexandru și pe mulți alții. Și în momentul în care m-a chemat, viața mea s-a schimbat radical. Așa cum s-a schimbat și viețile celor care sunt în acest calendar. Și vedem acum în luna noiembrie. În luna noiembrie îl avem pe Părintele Gheorghe Calciu Dumitrasa, este acolo. Da, l-avem aici. Da. Cu cele 7 cuvinte pentru tinerii pe care le-a rostit și pentru care a fost închis, a fost trimis în închisoare și pe care l-am cunoscut personal, a venit în Statele Unite și împreună cu Părintele Calciu am organizat primele manifestări românești anticomuniste din Wilshire Boulevard în Los Angeles. Și am avut o relație foarte... Dar care erau cele 7 cuvinte ale Părintelui? Sunt, e o carte. Cele 7 cuvinte, cele 7 predici rostiri în fața studenților de la seminar unde Părintele era profesor. Și în urma celor 7 cuvinte a fost arestat. Și după arest, iată ce a scris. L-avem aici, în luna noiembrie, pe data de 21. Închisoarea e ca un purgatoriu care te curăță de păcate și mai ales te înalță spiritual. Niciodată n-am fost, nici măcar acum, mai aproape de Dumnezeu decât am fost în închisoare, spune Părintele Calciu. Deci, și l-au bătut, l-au pus să stea noaptea în zarcă, în ger, fără nimic. Trebuia să fie bognă, înghețat bognă, venea îngerul și îl încălzea. Mi-a spus-o personal. Deci, suferința asumată
este transfigurată. Devine bucurie atunci când te raportezi tu cu suferința ta, oricare ar fi ea, la suferințele Domnului nostru Iisus Hristos pe Golgota. Biciuire, răstignire, împungere cu sulița, bătăi și așa mai departe. Fiind Dumnezeu, a fost pilda, exemplul pe care ni l-a dat, ca și noi să ne asumăm atunci când vine momentul încercării, suferința. Și l-avem mai departe, tot în noiembrie, pe părintele nostru, Arsenie Boca. Avem și icoana părintelui Arsenie Boca. Cu o machetă de mănăstire. Este biserica mică din centrul mănăstirii noastre, ctitorită de Sfinții Brâncoveni. Și iată ce spune părintele Arsenie. Cel mai frumos dar pe care îl putem face lui Dumnezeu e să ne dăm lui pe noi înșine pe viață. Adică toată viața noastră să fie dăruită lui Dumnezeu. Și atunci, dacă noi ne dăruim lui Dumnezeu, Dumnezeu ne dăruiește nouă bucurie, mântuire și ajutor pentru cei care vin în jurul nostru în căutarea pe care ați introdus-o în întrebare. Cum să ne raportăm la lumea asta, la suferințele astea, așa cum s-au raportat și înaintașii noștri, prin suferință, per aspera ad astram. Prin suferință ajungem la înălțime. Noi încă nu suntem biciuiți, schingiuiți, închiși. Nu suntem în lagăre. Acum, această nouă eră umblă cu subtilități, cu pandemia, cu vaccinuri care acum sunt ordonate, dar și cu lipsa asta de bucurie, boala asta a depresiei care domină tot tineretul, ne uităm așa, nici eu nu sunt, nici tineret, nici sunt la între. Dar avem toți, parcă suntem, nu știu, apăsați de o mare, mare greutate. Depresia asta care lovește foarte mult tineret. Mi se pare și ce văd și eu și am și copilul de 12 ani, de multe ori plictisiți, nu știu ce să facă ei cu ei. Unde greșim noi? Pot să vă întreb? Da. Când ați fost cu fiul dumneavoastră la biserică ultima dată? Mergem la biserică și chiar am fost la spovedit, acum am postul Sfintei Marii. Și s-a spovedit, s-a împărtășit, da, și el? Da. Atunci, nu numai în postul Sfintei Marii, în fiecare duminică, ați fost la sărbătoarea tăierii capului Sfântului Ioan Botezător? Da, chiar am fost la hram, la mănăstire, la Breaza. La Breaza. Da. Și v-ați împărtășit atunci cu fiul? Nu. E? Vedeți? Deci noi nu avem, așa ar trebui să mergem în fiecare duminică să ne împărtășim. Cu cât mai des, cu atât mai mult. Și nu numai Sfânta, citiți înainte de împărtășanie rugăciunile înainte de împărtășanie și rugăciunile de mulțumire de după împărtășanie? Mm. Vedeți? Aici este. Pentru că împărtășania nu se dă numai ca o taină, trebuie pregătită și trebuie înțeleasă și trebuie amplificată prin momentele care preced și prin momentele de după, atunci lucrează harul. Dar dacă o faci numai așa cum e anafora, nu pătrunzi în ea. Și de ce nu se întâmplă asta? Pentru că mass media este acum plină de tot felul de zvonuri, de fake news și de amenințări și de zvonuri și toate astea trebuiesc blocate personal. Treaba lor. Cine vrea să se uite, se uite, dar este contaminat de această stare pe care ați spus-o. Și o politică a fricii. Au de gând să introducă frica cu orice preț, să-ți fie frică. Să-ți fie frică să te întâlnești cu prietenul tău, cu apropiatul tău, să trebuiască să porți masca asta, care probabil că protejează, dar cât poate să protejeze și o mască când un virus este peste tot, nu știu ce să mai zic, v-aș întreba pe noastră cum să ne purtăm. Și am observat între oameni o
cred că asta se și vrea. Urăciunea pustirii, cum se spune în Biblie, să ne depărteze. Urăciunea pustirii, foarte bine a spus. Așa este, urăciunea pustirii. Parcă suntem singuri pe lume. Care sunt duhurile rele? Suntem singuri pe lume când l-avem pe Dumnezeu? Nu. Când avem sfinții al căror nume l-am primit la botez? Nu. Și vedem aici, că vorbeam de Părintele Arsenie, această minunată icoană pe care a pictat-o chiar Părintele Arsenie Boca, și vedem și lanțul Făgărașului, Fereastra Mare și cu cerul albastru și cu Maica Domnului pe catafalc, Mântuitorul aici văzut numai de cine are ochi să vadă dincolo de realitatea văzută, având în brațe un prunc. Cine-i pruncul? Sufletul Maicii Domnului pe care îl primește și Maica Domnului este și sus. Deci, noi trebuie să ne pregătim pentru a treia naștere. A treia naștere este în veșnicie. Deci, prima v-am spus, din pântecile mamei, a doua, din Sfântul Botez și a treia, în veșnicie, când sufletul iese din trup și se duce la ceruri. Și aici avem o cântare foarte frumoasă, care este scrisă de Părintele Arsenie și care sună cam așa, dacă îmi permiteți. Într-o naștere fecerii ai păzit, într-o adormire lumea nu ai părăsit, de Dumnezeu născătoare, mutatu te-ai la viață fiind Maica vieții și cu rugăciunile tale izbăvești din moarte sufletele noastre. Da. Deci, asta trebuie să facem și asta trebuie să ne fie în minte și în suflet. Pentru că, din păcate, mai avem foarte puțin timp. Aș vrea să știu că dumneavoastră ați scris două volume de poezii. Da. Cerurile deschise și Hristosfera. Și aș vrea să-mi povestiți, așa cât puteți de pe scurt, ce v-a determinat să alegeți calea asta monahală și să-mi citiți o poezie din care vă place cel mai mult, din ce ați scris acolo. Este o chemare. A fost o chemare. Când Dumnezeu a hotărât ce v-am spus mai devreme, m-a chemat și atunci am descoperit, am scos capul din neștiință și am văzut care este adevărul de dincolo de ce vedem, de dincolo de calendar, de dincolo de viață, care este etern și care este în ceruri. Și atunci am primit în minte și această frumoasă zicere, vedem aici în această icoană, cum păstorul scoate capul din sfera pământească și îl vede pe Hristos dincolo. Și titlul Hristosfera este completat și este asigurat de poemul Hristosfera. Timpul își rotunjește anii peste orbite și planete, sateliții, vai, sărmanii, amețesc în piruiete. Se izbesc de stratosferă ca de un munte de granit, se topesc în atmosferă în flăcările ce înghit și dispar în hidrosferă oceanul nemărginit care îmbracă geosfera, pământul bătătorit de șosele, căi ferate, cu zăbrele ferecate și întinse până în zări, ascunse și pe sumări, apăsate de vagoane, milioane, marfare și personale în grăbiri orizontale. Încotro și până când? Încoace și încolo, dincoace, dincolo, grabă mare, nesfârșite și mereu încolăcite ca să o ia de la început. Timpul zboară în trecut. Dar noi toți, tu, eu, ceilalți, mici și mari, scunși și înalți, încotro ne îndreptăm? Pe cine oare să urmăm? Atmosfera respirăm. Geosfera ne hrănește, hidrosfera o tot bem, biosfera suntem noi, stratosfera e prea sus, sus, acolo, la Iisus, să zburăm, să ne înălțăm, bucuria să o cântăm,
peste univers și tera, unde e raiul de cleștar și străluce Hristosfera. Și se explică și titlul volumului dumneavoastră de poezii. Așa cum o vedem aici, Hristosfera. Mulțumim frumos! Eu o să-mi iau la revedere mai repede de la telespectator, pentru că vă las pe dumneavoastră să faceți finalul de emisiune și să transmiteți telespectatorilor ce doriți, ceva de suflet. Nu pot să spun nimic altceva decât că trebuie să ne asumăm toți o linie a vieții noastre pe calea mântuirii prin suferință. Așa cum au fost cei pe care vi-am spus aici și mai erau și alții, și așa cum a fost și Sfântul Ioan Botezătorul. El a spus clar cum acel nefericit, să nu amintim, a făcut rău și și-a asumat această moarte prin decapitare. Sfântul Apostol Pavel la fel a fost. Și mulți, mulți alții. Sfântul Petru le stignit. Nouă nu ni se cere asta. Deci, noi să avem grijă să mergem consecvent la biserică, nu formal și nu periodic, tot timpul. Pentru că presiunea asta care este asupra noastră este permanentă. Nu poate fi învinsă decât tot printr-o atitudine permanentă creștinească cu iubirea aproapelui și a vrăjmașului. Și de câte ori vin relele și vor veni, din ce în ce mai multe, să fim pregătiți și să citim din Noul Testament ultimul capitol, anume Apocalipsa. Apocalipsa unde este descrisă cea de-a doua venire a Domnului nostru Iisus Hristos, care va fi făcută ca o parodie de către Antichrist, care va veni înaintea lui. Și pentru asta putem să facem o emisiune separată cu explicații concrete, adânci și esențiale pentru sufletele noastre și pentru mântuirea noastră. Vă așteptăm cu drag pentru într-o altă emisiune să discutăm. Până data viitoare, rămâneți cu bine. Mulțumim pentru prezență. Ajută.